venit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre de ce nu pleacă victima. Este o întrebare pe care foarte mulți oameni și-o pun, mai ales în situații de genul cazurilor care au fost în ultima vreme din ce în ce mai multe, vis-a-vis de abuzuri grave, severe, bătăi până la moarte și totuși victima nu s-a eliberat din acea relație toxică până nu a murit. De ce este capabil un om să rămână și să îndure toate torturile, chiar cu prețul vieții? De ce dispare instinctul? Multe voci sau poate primele voci care s-au auzit au spus: îi place bătaia, de asta stă. E bine, cred că este cel mai superficial și mai non-empatic răspuns care poate exista. Cum poate cineva să-și imagineze că altcineva ar trăi plăcere și bucurie să fie închis în beci, să ajungă la spital cu niște coaste rupte în urma unei bătăi severe și să fie bătut atât de tare încât să moară? Nu pot să-mi imaginez că persoanele care ar da un astfel de răspuns au copii și își doresc copiilor să fie bine. Își doresc copiilor să nu trăiască astfel de situații și își doresc relații sănătoase și calitative în viața lor. Motivele pentru care o victimă, pentru că în relații de acest gen putem vorbi despre un abuzator și o victimă cu certitudine, indiferent dacă abuzatorul este femeie sau bărbat, deși în situațiile de agresivitate fizică și violență fizică, rare ori sunt femeile implicate, altceva decât o crimă cu premeditare. Pentru că, în general, femeile nu sunt susținute de puterea fizică și ca atare adoptă alte metode. Dar atunci când vorbim despre o violență fizică repetată într-o relație, avem în general perspectiva masculin versus victimă feminin. Ca atare punem problema și punem întrebarea de ce femeile nu pleacă din relațiile abuzive. Că este clar că nu este vorba despre plăcere. Putem să vorbim, primul lucru pe care îl spun ele este frica. Pe de altă parte, au existat situații și aici pot exista probe, ca să spun așa, că, deși cu ajutorul autorităților sau al prietenilor sau al familiilor, ele sunt scoase din acea relație, din acel mediu, duse într-un mediu sigur și după o perioadă de timp ele se întorc. Și, în general, oamenii care au ajutat la salvarea lor sunt dezamăgiți și înfuriați pentru că au făcut eforturi și nu puține. Și-au asumat responsabilitate mare și riscuri mari și totuși ea se întoarce. A fost mereu o discuție vis-a-vis de dacă victima poate să plece sau nu. Răspunsul este că de una singură, rare ori, o victimă adevărată poate să plece. Subliniez victima adevărată pentru că sunt și victimele închipuite, sunt și femeile narcisice care imaginează abuzul și îl prezintă ca fiind real, dar nu este real și acesta e motivul pentru care rămân. Dar cu cea mai mare frecvență sunt situațiile în care victimele nu pot să plece. Acest nu pot este real pentru că nu pot funcționează ca un blocaj mental.
Când cineva este atât de persecutat încât îi se spune tot timpul, tu nu existi, tu nu ești bun, tu nu meriți, tu nu pleci, dacă pleci te omor, dacă nu te întorci te omor, dacă nu te întorci tu ți omor părinții, rudele, prietenii, copiii și așa mai departe, repetată pe această persecuție pe termen lung, în mintea victimei devine o realitate. Ca atare, toate instinctele sale de supraviețuire sunt inhibate, paralizate. Vorbim despre o paralizare psihoemoțională, adică vorbim despre implementarea unei neputințe care se transformă în practic. Am mai vorbit și alte dăți vis-a-vis de faptul că dacă de foarte multe ori, și asta aviz părinților care le tot spun copiilor, nu ești suficient de bun, colegul tău a luat note mai bune, n-ai făcut ce trebuie, ai făcut-o pe aia bine, dar n-ai făcut altceva mai important care anulează ceea ce ai făcut. Acest tip de repetiție duce la anularea identității, anularea personalității, nu rămâne nimic. Păi, ca să pleci dintr-o relație abuzivă, presupune să știi cine ești, ce meriți și ce vrei. Dacă ție ți se anulează personalitatea, cine ar trebui să plece? Cine ar trebui să merite? Cine ar trebui să vrea? Cum să știi ce vrei dacă nu știi ce meriți? Și dacă tu meriți numai pedeapsă, pentru că n-ai fost suficient de bun, ei bine, nu ai cum să pleci. Pentru că pleci, te duci unde, la cine și să faci ce? Pentru că tu nu existi. În afara abuzului nu existi. Abuzatorul îți spune cine ești. Dacă abuzatorul nu mai e, tu nu mai ești. Astfel, victimele abuzului se identifică prin abuz și nu este vina lor. Este vina abuzatorului pentru că el introduce acest nu meriți. El face spălarea pe creier, nu victima. Nimeni nu-și dorește să nu existe, pentru că există deja. Există în depresie ideile de mai bine nu existam, nu există, nu există. Am făcut acest joc de cuvinte ca să fie un pic mai explicit vis-a-vis de cum este trăită această paralizie a abuzului despre care vorbeam mai devreme. Iar această paralizie este specifică a abuzului fizic și sexual pe termen lung. Bătăi, încuiat în beci, privare, amenințare, umilire, denigrare, perversitate sexuală, umilire sexuală. Adică, practic, tot ce înseamnă un om este distrus sistematic și nu mai rămâne nimic de acolo. Ca atare, nu există nici posibilitatea de a se rupe și de a încheia acea relație, pentru că în afara relației nu există nimic, nu există viitor, nu există trecut, există doar pedeapsă și rușine. Retrăgându-ne cumva din zona de abuz dur, extrem, tortură extremă, care duce la paralizie. Mai avem și alte motive în situațiile în care în relațiile toxice victimele abuzului psihoemoțional, fără zonă de abuz fizic, rămân și nu pleacă. În perioada de love bombing, narcisicul, psihopatul, ceea ce fac este să creeze o imagine ideală a victimei. Ești perfectă, ești minunată, ești extraordinară, ești toate lucrurile pe care ți le-ai putea dori să fii. Cea mai frumoasă, cea mai deșteaptă, răstorni globul, toată lumea devine mută când te vede, toată lumea este uimită, toată lumea este în genunchi recunoscându-ți minunea de a exista. Poate vi se pare exagerat felul în care am spus-o, pe de altă parte este modalitatea în care narcisicul și psihopatul transmit victimei
o imagine despre sine. Este imposibil ca ființă umană, indiferent femeie sau bărbat, să nu fie copleșită și măgulită de astfel de declarații. Chiar dacă nu le crede, spuse, repetate, se fixează. Și n-are cum să nu-i placă. Odată ce narcisicul sau psihopatul vede că i-a plăcut, schimbă foaia și începe și critică, începe și acuză, adică practic trage înapoi tot ce i-a oferit la început. Dacă la început totul era despre și pentru victimă, imediat următor, aș putea să spun, narcisicul retrage asta. Ceea ce creează în prima fază dependență și în al doilea rând sentimentul de privare. Ca un adevărat dependent, victima se duce înapoi să primească de la singurul om care i-a oferit asta, din nou același lucru. Acele endorfine și oxitocine liberate în timpul love bombing-ului lasă un gol greu de dus în absență. Ca atare, victima, într-o speranță eternă de a se întoarce în perioada de love bombing în care totul era frumos și narcisicul era doar pentru ea și aveau toată viața înainte, brusc nu le mai are. Dar, periodic, narcisicul mai face cât un gest frumos. Periodic, narcisicul îi mai aduce aminte că la început totul era extraordinar și ca atare, victima rămâne agățată în perioada aia. Rămâne agățată, narcisicul începe și abuzează și într-un fel sau altul, victima se agață ca să treacă peste abuz, ca să susțină și să suporte abuzul în numele iubirii necondiționate, pure, totale, absolute, se agață de amintirile din love bombing. Agățându-se de ele, victima poate să facă față abuzului. Iar narcisicul speculează asta. La început erai extraordinară, ai fost femeia care mi-a răvășit universul, dar acum uite-te la tine. În ce hal ești? Ca atare, femeia ce face? Corectează halul în care este ca să fie din nou extraordinară. Dacă stăm bine și ne uităm, e o reacție pur normală, sănătoasă din toate punctele de vedere. Când cineva mi-aduce o critică, iau în considerare și încerc să aduc schimbările necesare ca să fie bine. Pe când, în relația toxică, abuzatorul exact asta vrea, pentru că așa face controlul asupra victimei. Astăzi îi spune că nu e în regulă culoarea părului, mâine îi spune că nu e în regulă cu ce ojă s-a dat, răspoi mâine îi spune că nu e în regulă cum se îmbracă, ziua următoare îi spune că nu este în regulă cum a vorbit, cum s-a uitat, cum s-a comportat, cum a atins, cum s-a schimbat, cum s-a spălat, ce mâncare a făcut și așa mai departe. Practic totul. Ideea în sine este că așa cum la început făcea love bombing, adică totul era foarte mult, foarte repede, tot timpul, ca să nu aibă timp victima să gândească rațional și să cupleze acele elemente care nu se potrivesc cu realitatea, ca să extragă cât de mult este minciună, manipulare, persoasiune, la fel se întâmplă și în perioada de după, când începe persecutarea. Toate sunt repede, multe, una după alta, grave, astfel încât victima să nu aibă timp să schimbe ceva. Rămâne numai cu ideea că este o persoană groaznică, incapabilă, insuficientă. Acest abuz, această idee, această imagine nou creată rămâne și rulează. Narcisicul vine și spune, fără mine ești nimeni, eu te-am construit, eu te-am creat, fără mine ești nimeni. Dacă mă părăsești, nu o să te mai vrea nimeni. Ca atare, un motiv extrem de important pentru care să nu plece este că atâta timp cât eu sunt urâtă, de nedorit, de neiubit, defectă, groaznică,
Păi de ce să plec de aici? Pentru că nimeni nu o să mă vrea dincolo. N-are cine să mă vrea, că eu nu merit. Eu sunt nimeni. Se pierde identitatea de sine, se creează doar imaginea pe care o are narcisicul. Iar în narcisic nu există nimic altceva decât el. Ca atare, unde să pleci? Dar nici nu există varianta de a pleca. Nu există, pentru că odată ce accepti relația cu narcisicul, îi te donezi pe vecie. Ești obligată, din punctul lui de vedere, să rămâi pentru totdeauna și mereu acolo, indiferent ce-ți face. Și îți face. Pentru că asta vrea. Vrea să te chinuie, vrea să te tortureze ca să te țină mică, supusă, fără cuvânt, fără identitate. Pentru că dacă tu ești fără identitate, el are o identitate. El este cel care îți face asta. Ca atare, ceea ce se întâmplă este că identitatea victimei devine identitatea pe care o vrea narcisicul. Ori, rupând relația, victima rămâne fără identitate. Cine sunt eu? Mai există un motiv pentru care victima nu pleacă. Recuperarea nedreptății. Sunt atât de multe sentimente negative pe care narcisicul le trezește în victima sa, încât ea devine copleșită de ele și la un moment dat nu mai poate. La un moment dat doar este o imensă incapacitate de a regla lucrurile și o imensă neputință și alteori este o imensă furie. În momentele în care este furioasă, trebuie să se răzbune și ca atare rămâne în relație ca să se răzbune. Rămâne în relație ca să-i facă narcisicului ce a făcut și narcisicul ei. Și începe o luptă de dominare, de supremație, o luptă la sânge, pe viață și pe moarte, în care pe care. Cine câștigă? Cine rămâne în picioare? Cine este cel mai rezistent și cel mai puternic? Cine are ultimul cuvânt? Iar aici este zona despre care vorbeam că victima se transformă în abuzator, într-o ediție anterioară. Mai mult decât atât, avem sentimentul pierderii de sine. Victima există doar prin abuzator. Nu doar pentru că abuzatorul îi spune asta, pentru că narcisicul asta îi spune. Dar dincolo de ceea ce spune narcisicul, în mod real, victima există doar prin abuzator. În absența abuzatorului, în absența abuzului, există o persoană cu sens. Ori în relația toxică, singurul sens al persoanei, nu mai spunem că a fost anulată personalitatea, adică este doar o umbră a persoanei care a fost și o imagine a persoanei pe care și-o dorește narcisicul, nu există o perspectivă a viitorului. Scopul în sine al existenței victimei este să mulțumească narcisicul. În momentul în care nu mai mulțumește narcisicului, nu mai are sens, nu mai are scop. Cum pot să renunț la singurul lucru care îmi dă sens? Vorbim de sens pentru că în love bombing, ceea ce face narcisicul este să se infantilizeze, să planteze sau să scoată din victimă instinctul matern de protecție asupra copilului, care se dovedește a fi rebel și opozant, dar treaba ei este să protejeze și să iubească necondiționat acest copil. Ori în momentul în care vreau să renunț la relație, ca victimă, nu părăsesc un bărbat, părăsesc un copil, pentru că bărbatul nu există, nu l-am văzut, dar am văzut copilul, am văzut suferința și vulnerabilitatea copilului. Ca atare, dacă eu ca victimă vreau să plec, asta înseamnă că eu provoc un rău. Asta înseamnă că sunt vinovată de suferința copilului vulnerabil pe care l-am văzut în acest abuzator. Mai apar și teoriile. Oamenii care persecută sunt oameni care au fost persecutați la rândul lor.
Oamenii care fac rău sunt oameni care au suferit enorm. Când cineva crezi că îți face un rău, gândește-te mai întâi cât de mult rău i s-a făcut lui. Oftez, pentru că toate aceste expresii, vorbe înțelepte, între ghilimele, pe care le-am menționat mai devreme, sunt menite să anuleze instinctul și intuiția victimei. Adică, una peste alta, dacă îi se face un abuz, este tot vina ei că n-a fost suficient de bună cât să nu îi se facă un abuz. Și că, din postura de victimă, trebuie să-și înțeleagă abuzatorul că abuzatorul săracul doar asta a primit și nu știe ce să facă altceva. Ca atare, victima este obligată să rămână victimă ca să-l ajute pe abuzator să-și repare trauma. O, Doamne! Nu! Dacă cineva a suferit o traumă, este obligat și obligată să-și repare traumele în terapie cu o persoană specializată, într-un cadru terapeutic care are competența și metodele și uneltele potrivite pentru asta. Nu ne reparăm traumele prin relația cu altcineva. Nu folosim oamenii pe post de tampon de pus pe rană sau de antibiotic pentru rană sau nu folosim oamenii ca să ne răzbunăm pe ei pentru durerile pe care le-am trăit noi înainte. Nu. Asta este fix definiția narcisismului și al altor tulburări, în care dacă eu am pățit ceva, trebuie și tu să pățești ceva. Dacă tu n-ai pățit, te las că ți-o fac eu, ca să fim echivalenți. Pentru că narcisicul asta spune, tu trebuie să suferi ca mine. Eu am suferit, trebuie să suferi și tu. Dacă vrei să te ridici la nivelul mărinimiei mele, trebuie să suferi cum am suferit eu. Dar la nivelul mărinimiei mele și grandomaniei mele nu o să ajungi niciodată. Adică una peste alta este degeaba. Având în vedere că el nu iubește orice tehnică, că victima stă ca să se răzbune, că stă ca să aibă ultimul cuvânt, că stă, că speră că o să se întoarcă la love bombing, că stă pentru că e frică de pierdere, pentru că în esență, plecând de la narcisic, se pierde pe sine, își pierde identitatea și nu e nimic după. Frica de singurătate, care este resimțită ca un imens gol care doare, creată de narcisic. Toate acestea sunt iluzii, sunt fantasme pe care le inserează în mintea victimei, însuși narcisicul fiind conștient de lucrurile astea. Sunt motive care pentru victimă sunt reale, pentru că narcisicul le-a făcut să pară reale. Sunt iluzii în realitate ale unui viitor care nu există. Dar narcisicul îi spune, lasă, tu iartă-mă, că dacă mă ierți și te întorci și de data asta la mine, eu o să mă schimb, o să fiu un om mai bun, o să vezi tu, o să fie ca la început. Și de asemenea mai spune, dacă nu mai îmi dai nicio șansă sau dacă nu mai îmi dai încă o șansă, e vina ta că ești rea. Dar, în realitate, toate astea sunt vorbe, goale, fără sens, fără drum, fără direcție, pentru că ele nu ajung nicăieri. Narcisicul face promisiuni, milioane de promisiuni, tot ce știe că îți dorești, îți spune că o să-ți dea și o să-ți facă. Dacă ceri date concrete și detalii concrete, totul devine vag și confuz. Pentru că, de fapt și de drept, niciodată nu a avut intenția să le îndeplinească. Iar el știe asta. Trebuie doar ca tu să crezi în fantezia asta, nu și el. Ca atare, imediat după ce se întoarce victima, se apucă și face același lucru pe care l-a făcut înainte, cu o singură diferență.
de data aceasta e mai rău. Și de fiecare dată din ce în ce mai rău, pentru că de fiecare dată i-a mers să te păcălească, de fiecare dată i-a mers să aibă control pe tine și tu să crezi în ceva ce nu există. Și de câte ori victima se întoarce mai des și mai mult, cu atâta el este îndreptățit să o abuzeze mai des, mai mult și cu atâta devine mai mult proprietatea lui. Și cu atât el este mai sigur pe el de acest lucru, că este proprietate și că poate să-i facă orice. Oriceul nu-l minimalizez. Pentru că cele mai multe crime făcute în societatea noastră actuală sunt făcute de acești narcisici care consideră că li se cuvine orice. Cu atât mai mult partenerul pe care l-au sau partenera. Promisiunile pe care le face narcisicul sunt promisiuni ale unui viitor minunat. Ca să poată să depășească abuzul, ca să poată să supraviețuiască și să continue relația, victima este obligată să creadă în acest viitor și mai mult decât atât se agață de acest viitor. Este un pendul pe care îl face în mintea sa victima între trecut, momentul love bombing-ului, pentru că e un moment, de cel mai multe ori durează câteva zile, poate o săptămână, poate maxim o lună, dar niciodată mai mult de atât. Și un viitor ideatic promis. Promis de fiecare dată când victima a cerut. Nu vă imaginați că într-o relație toxică victima doar stă pasivă și așteaptă să mai primească o bătaie. Victima tot încearcă să scape prin diferite metode. Încearcă să spună celorlalți prima dată ca să-și dea seama dacă este corect să plece sau nu. Dacă este corect ce simte sau nu, pentru că el îi spune că nu. Dacă primește respingere sau nu primește răspunsuri, tinde să-l creadă pe el. Instinctul de supraviețuire este încă prezent la momentul acela. Și atunci victima mai face lucruri, testează, caută, îl verifică pe el ca să vadă dacă ceea ce crede este adevărat, dacă într-adevăr ea este cea nebună sau nu, sau el este. După aceea face confruntare cu lucrurile pe care le află. În confruntare de obicei este prost. Încearcă să-și găsească aliații. În confruntare de obicei aliații dispar sau în confruntare de obicei își spune planurile, lucru care îl ajută pe narcisic să-i distrugă planurile și rețeaua de suport. Mai clar vorbind, se strânge cușca din ce în ce mai mult. Încearcă să evadeze, încearcă să înșele, încearcă să nege, încearcă să fugă, pleacă, efectiv. Și el se duce și ea înapoi. Uneori o ia înapoi cu forța, pentru că ea aparține ca obiect. Alteori o ia înapoi promițându-i și făcându-o să se simtă vinovată că dacă pleacă, este vina ei pentru că n-a acordat încă o șansă. Este în stare să spună absolut orice, numai ca să o convingă să se întoarcă, dar, și aici aș vrea să subliniez foarte bine, nu o convinge să se întoarcă pentru că o iubește, ci o convinge să se întoarcă pentru ca să-și valideze controlul asupra ei. Atât. Este vorba doar despre control. Nu pentru că o iubește, nu pentru că o dorește, nu pentru că este dependent de ea, pentru că mulți dintre ei spun, sunt dependent de tine. M-am obișnuit cu tine, trebuie să te întorci pentru că nu pot să trăiesc fără tine. Niciodată motivul pentru care încearcă să o tragă înapoi nu este pentru dragoste, nici măcar pentru dependență, pentru că dependența nu există. Într-o oră, într-o zi, deja va uita că ea a existat în viața lui și va găsi pe altcineva care să ia rolul și să-i facă exact același lucru, din nou și din nou.
Relația cu un narcisic are tendința să-i ofere utilitate și scop victimei. Sună dur și de multe ori evit să o spun atât de franc. Dar este foarte bine să fie clar, pentru că de multe ori victimele, vis-a-vis de ce am spus mai devreme, de dependență și de nu pot să trăiesc fără tine, victimele se simt importante când el face astfel de declarații și ca atare au tendința să creadă că măcar atâta pot să facă, să fie utile pentru el. Și ăsta este un mare punct pentru care victimele nu pleacă, pentru că el, narcisicul, face în așa fel încât victima să simtă și să creadă cu toată puterea că sensul pentru care toate lucrurile astea se întâmplă este ea. Ca atare îi dă un fel de utilitate. Utilitate și sens al existenței sale. De când sunt cu tine m-am cumințit, de când sunt cu tine sunt un om mai bun, de când sunt cu tine nu mai am coșmaruri noaptea, de când sunt cu tine nu mai îmi pasă că am făcut burtă. Zic și eu, mai multe. Diverse exemple. Lucru care pentru victimă înseamnă că ea este semnificativă în viața lui. Și de cele mai multe ori victimele spun, nu pot să plec, că dacă plec, el se distruge. El nu poate să trăiască fără mine, el nu se descurcă cu facturile, cu copiii, cu problemele care sunt. Nu se descurcă. În realitate, ele își pierd utilitatea și sensul în viața cuiva. Pentru că, într-un fel sau altul, le dă impresia că ele îi controlează lui starea. Dacă eu sunt vinovată pentru ceea ce simți tu, asta înseamnă că la mine este puterea. Ca atare, dacă eu plec, tu o să fii în derivă. Pentru că eu îți generez starea. Sunt vinovată că ți-am generat o stare proastă, dar eu ți-am generat starea. Ceea ce este un fals sentiment de control și utilitate, de asemenea, este o falsă senzație de salvare. Pentru că majoritatea victimelor au impresia că îi salvează pe narcisici. Pentru că narcisicii setează de la început această impresie. Și ca atare, cum să abandonez pe cineva care are nevoie de mine și nu se poate descurca fără mine? Mai este și trauma bonding, adică victima și narcisicul se regăsesc pe aceeași suferință și consideră că o împărtășesc și se vor salva unul pe celălalt. Mai este și speranța câștigării luptei. Rămân cu tine până ți arăt eu ție. Dar mai ales este adrenalina. Pentru că narcisicul în permanență de lucru victimei, imprevizibilitatea, nu știu ce o să mai aștepte, nu știu dacă o să-i placă, nu știu dacă o să se supere pe mine, nu știu dacă o să mă certe, nu știu dacă o să mă dea afară, mai ales că narcisicul amenință cu ruperea relației, cu datul afară, cu părăsirea, cu abandonul în permanență și ca atare se axează principalul subiect, nu care cumva să plecăm, nu care cumva să pierdem relația, nu care cumva să ne pierdem orice om avea, dar trebuie să nu pierdem, pentru că asta inoculează narcisicul încă de la începutul relației și ca atare face cumva victima să creadă că relația trebuie păstrată mai mult decât orice, mai mult decât viața sa și că orice sacrificiu merită. Mai poate să fie familiaritatea, adică victima a fost abuzată de atâtea ori în viața sa și de părinți și de restul de parteneri și de prieteni și de toată lumea, încât asta este normalitatea sa și atunci nu poate pleca pentru că se duce într-o zonă pe care nu o cunoaște și este un extrem de mare disconfort și anxietate și nu poate tolera acest lucru, bineînțeles, ideatic, adică doar își imaginează că va fi o mare anxietate, un mare pericol și ca atare se
retrage din această posibilitate, nici nu ia în considerare, iar adrenalina este cea care menține lucrurile tot timpul în priză. În absența narcisicului, se simte ca și cum nu mai e nimic. E atât de liniște încât liniștea aia e amenințătoare. Este atât de calm încât calmul ăla mă înghite, mă sufocă, mă sperie calmul ăla mult mai mult decât să zbiere el la mine în altă cameră. Cu siguranță ar fi mult mai multe motive. Acestea sunt doar câteva pe care le-am identificat în diverse situații. Și repet, sunt situații în care avem în vedere sindromul de stres post-traumatic complex. Adică nu avem în vedere situația critică, spontană, în care cineva a fost atacat pe stradă, ci avem în vedere o relație toxică de lungă durată în care sensul de a pleca, de a scăpa, de a ieși de acolo se pierde cu desăvârșire la nivelul la care opțiunea asta nici nu există. De asta revin la ceea ce am spus la începutul ediției de astăzi. Victimele nu pot să plece, nu că nu vor. Dacă au o rețea de suport, dacă lucrează în terapie, există șanse foarte mari să scape și să scape bine. Adică să fie fericite după și să aibă o viață calitativă după. Însă, în prima etapă, trebuie mai întâi să știe cine sunt, dincolo de ceea ce li se spune că sunt. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.